fost înscris în unul din motivele mobilizării pieței universității. Bun. Se vede treaba că ei își doreau, sigur că am eu o expresie la asta, își doreau ca toți opozanții criptocomuniștilor să fie la un loc, în vreme ce ăștia de aici făceau găuri în steaguri, ăia făceau găuri în safe-uri. Și pe ăștia îi observau, bine mersi, de aici, de la etajul 21, îi și numărau, cred, în fiecare zi. E, și sigur că toată asta trebuia provocată. Pentru a nu, eu știu, posesorii potențialului revendicativ al Revoluției să nu cumva să ajungă la ideea din celelalte țări unde societatea civilă s-a organizat cu totul altfel, adică s-au constituit grupuri de 40-50 care s-au dus în punctele importante, sediile securității, sediile partidului, televiziuni, bănci, întreprinderi importante, tocmai ca să nu se producă ceea ce, din păcate, în România s-a produs, adică jaful generalizat. Prin asta a fost distrasă atenția. Sigur că eu mă aflu între cei, mă rog, mă consider o victimă a... Expulzarea în sine a fost ceva spectaculos, de-a dreptul. Dar dumneavoastră ce făceați? Eu o pățeam, în vreme ce o pățeam, eram chiar fascinat de ceea ce mi se întâmplă. Ce făceam? În România avusese loc o revoluție, nu? Moment pentru care, de-a dreptul utopic, eu am luptat zeci de ani. Mă aflam în Germania, în exil. Era natural ca atunci când s-a întâmplat sau se întâmplă să revin acasă. Iar aici am găsit, am perceput imediat perfida manipulare. De pentru care m-am considerat datornic să ies să explic oamenilor ceea ce sesizez. Eu având posibilitatea unei cu totul alte perspective decât a celor de aici, care ieșeau dintr-un întuneric complet, zăreau ei așa niște răzulițe pe aici, pe acolo, dar nu se puteau orienta. Și atunci, pur și simplu, din perspectiva omului mai deschis în informație, nu neapărat la minte, ieșeam, sigur că erau timpurile în care dacă eu beneficiam și de oarecare notorietate prin Europa Liberă și așa mai departe, și oamenii pur și simplu se agățau de o vorbă nouă, oricum în afara limbajului de lemn bine cunoscut, de pentru care eu dacă stăteam la un colț de stradă, după jumătate de oră erau 5.000 de oameni, după oră erau 100.000 de oameni, care mă luau pe ăsta, vorbiți-ne, domnule Brian, și eu le vorbeam. Nu? Asta n-a convenit găștii, mai ales că eu adăugam acestei manifestări publice un imperativ, și anume obținerea arhivelor securității. Nu exista nicio interdicție. România nu avea lege cum are acum, de exemplu, în această privință. Și după modelul din fostul RDC, am vrut să constituim și aici o formă civilizată de acces la dosarele securității, după modelul Institutului Gauck din Germania, care s-a născut prin ceea ce am spus mai înainte. Ocuparea sediilor securității cu legitimarea Revoluției, nu? De către societatea civilă, și care instantaneu a pornit la deconspirarea securității germane, numită acolo Stasi, nu? Într-o formă cât de cât viabilă și care s-a numit scurt timp după 89 vestitul deja Institut Gauck.
Părerea mea era nu neapărat satisfacerea imboldului revendicativ sau răzbunător, pentru că și în RDG s-a constatat, fostul RDG, s-a constatat că doar sub 2% au avut loc, să spunem, manifestări răzbunătoare, nu? Și-a găsit unul până și propria soție că-l turna la securitate și a divorțat sau a bătut-o. Sau... Au fost cazuri sub 2%. În schimb, a avut un profund și teribil efect economic, culme. În ce sens? Și acolo, foștii ofițeri de securitate, crezându-se mai tipaci, au vrut să acapareze toate spațiile așa numit comerciale, care practic rămâneau la dispoziția populației. Și atunci foloseau argumentul informației pe care ei ar deține-o și îi spuneau unui cizmar, unui croitor, unui fierar, păi nu te băga, bagă de seamă că noi știm. Ăla săracul că și-o fi înșelat și el nevasta de 3 ori 30 de ani de căsnicie, ca să nu strice familia, să dădea la o parte. În momentul în care și-a văzut dosarul, și-a văzut că ceea ce lui apăsa conștiința nu era consemnat acolo, a intrat cu aplomb la concurență cu securiștii care, ne deținând nicio meserie concretă, ei practic ar fi vlăduit ceea ce s-a întâmplat în România, puterea de cumpărare a populației, și anume prin acest amplu proces de iau mai ieftin, dau mai scump, iau mai ieftin, dau mai scump, dar nimeni nu făcea nicio pioneză, nici o cutie de chibrituri, nici un snop de scobitori, nimeni nu mai făcea un pantof, o haină, o țesătură, o ceva, producție, nu? Ceea ce, totuși, iată, în fostul RDG, Doamne ajută, s-a întâmplat, iar la noi se pare că nici după 20 de ani nu suntem în stare să, ca societate de data asta, să ne desprindem dintr-un concept de fapt retrograd. Și retrograd nu pentru că ar fi răi securiști, nu pentru că ar fi răi criptocomuniști. Ei nu știu altfel. De-aia am venit și am spus odată că nu există oameni liberi pe lume, poate doar undeva în junglă. Diferența constă în calificarea exploatatorilor. Asta este nenorocirea societății românești. Românii sunt exploatați de către niște necalificați. A fi capitalist nu înseamnă a avea portofelul dolărat de bani. Aia nu-ți dă calitatea de capitalist, ci școala de capitalism care bogaților României le lipsește, se vede cu desăvârșire. Noi avem cei mai mulți milionari și miliardari pe cap de locuitor și trăim de 10 ori mai prost decât în Germania, Franța, Italia, Statele Unite, ba chiar și Ungaria. Și acum povestiți, s-a întâmplat cu expulzarea, cum ați aflat, ce s-a întâmplat? Să-mi pun asta acum, Doroși. Păi, după meetingurile spontane la care eram invitat să particip, după opiniile pe care deja eu, după 20 de ani de trăit într-o lume liberă, eram obișnuit, deci după opiniile pe care le exprimam liber, cei ce acaparaseră puterea la începutul lui 90, au considerat că eu trebuie să fiu extirpat din societatea căreia de fapt îi aparțineam, pentru că eram și atunci, sunt și acum cetățean român. În România mea avusese loc o revoluție care tocmai libertatea de opinie dorea să o impună, în primul rând. E bine, au considerat că trebuie să fiu extirpat, pentru care la 2 aprilie 90, antemergătorii mineriadelor, în urma unei intervenții a mea la Ministerul Apărării de a se deconspira dosarele securității, m-au acostat
la poarta Ministerului Apărării, bineînțeles, în câteva secunde apelând și la violență, pentru că eu nu vedeam rostul de a fi reținut, nu furasem, nu omorâsem, nu înjurasem măcar pe cineva, cu toate că erau destui care ar fi meritat înjurăturile mele. Ei bine, am fost răpit de pe stradă, băgat cu forța într-o mașină Dacia și dus în trombă la aeroportul Otopeni, sub niște lovituri cumplite ale băieților cu ochii albaștri, prilej cu care acolo, în acea mașină puturoasă, mi-aduc aminte că mirosea și îngrozitor, m-au devalizat și de suma pe care o aveam la mine pentru a găsi și eu un locșor de locuit. Erau 21.000 de lei, o sumă importantă la ora aia și mai ales pentru mine, un biet lefegiu muritor ca oricare, nu devalizator de Bancorex sau Banca Agricolă, etc. Așa că mi-au luat banii respectivi, sigur, fără ca eu să pot să mă opun, m-au dus la aeroport Otopeni, cum spun. Mi s-a pus în vedere că aș fi declarat persoana non grata. Am cerut măcar să văd o hotărâre judecătorească, ceva cum un anume colonel Ionescu, așa mi s-a recomandat, dar cu siguranță o denumire conspirativă, pentru că nu l-am mai putut găsi de atunci. M-a anunțat că nu e nevoie de hotărâre judecătorească. Am încercat să explic că acțiunea este total nulă din punct de vedere juridic. Eu fiind cetățean român, dacă am comis vreo infracțiune, trebuie dus în fața unei instanțe judecătorești, dar nici de cum expulzat din țara mea. I-am arătat pașaportul românesc, mi l-a luat, mi l-a confiscat și mi-a spus că n-aș fi cetățean român. Desigur că l-am privit cu stupoare, după care, invitându-mă la un avion la care ei au plătit biletul, eu m-am opus în sensul de a nu mișca. Am spus, îmi pare rău, orice mișcare din partea mea devine complicitate la infracțiunea pe care dumneavoastră tocmai o comiteți. Deci, eu nu mă pot face complice la o infracțiune. Sigur că am încercat să mai aduc un argument că ei mă expulzau într-o lume din care adevărat venisem, dar era exact lumea de la care ei vreau să ceară miliarde. Și o lume în care, datorită angajamentului meu antedecembrist, eram cel puțin la fel de cunoscut ca și Ion Iliescu sau oricare dintre cei ce se erijau dintr-o dată în liderii României. Și pe care cei din vest, desigur că așa s-a și întâmplat, mi-a fost foarte ușor să îi fac să privească cu circumspecție după expulzarea mea ceea ce se întâmplă în România și n-au mai lăsat baierele pungilor chiar atât de largi. Sigur că unii ar putea spune că, eu știu, eu am contribuit la înfometarea pe mai departe a românilor ăsta. Nu, nu cred că am făcut asta, cred că am diminuat acumularea odioasă de miliarde a acelorași, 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 prin faptul că i-am rugat pe preopinenții mei din Occident să fie mai atenți când semnează câte un contract sau altul cu mai mari României, aceia securiști, aceiași activiști, PCR, etc., etc. Ei, nici măcar acest argument nu s-a impus acolo la aeroport. M-au luat cu forța, m-au dus pe o scară lăturalnică, am fost lovit până am pierdut conștiența, mi s-au răsucit mâinile până pe creștetul capului și de atunci am ligamentele rupte și mi-e foarte greu să dorm pe o parte sau alta. Iată, au trecut 20 de ani și încă mă doare. M-au împins într-un microbuz TV din ăla așa, fără arcuri, într-o rână.
în care m-am trezit și am simțit cumplita durerea, două pistoale înfipte între coaste, care bineînțeles că mi-au fisurat și coastele. Am fost tărât pe scara unui avion, mi s-a aruncat geanta pe care o avusese cu mine, din care au luat, și asta m-a dorit și mai mult după aceea când am constatat în avion, mi-au luat zeci sute de epistole din partea suferinților din România, care știind că am o relație sau alta în Occident, mă rugau să-i pun în contact cu oficiile de Cruce Roșie, cu oficiile organizațiilor de ajutorare, soarte cumplite pe care le-am citit în acele hârtii, oameni aflați într-o suferință maximă și hârtii pe care nemernicii mi le-au confiscat, nu știu de ce. Asta a fost o durere în plus pentru că am conștientizat încă o dată că românii pot fi răi cu români. Și asta e dureros. Eu n-am întâlnit nicăieri în lume o atâta împotrivire a unor români contra altor români. Indiferent de cauză, indiferent de intenție, de obiectiv. Cum e posibil, mi-aduc aminte de anchetele securității care au fost ținute în anii 70. Mă bătea și îmi scotea dinții și mă bătea până la leșin un român. Îl chema Viorel Tache, era major la Securitatea Municipiului București. Și chiar îl întrebam în nopțile în care mă snopeam bătaie. Dom'le, trebuie să audă ăștia că mă chinui. Țip, dar de ce dai mine? Eram în al doilea subsol al sediului Securității București. Ce ți-am făcut? Cu ce te-am prejudiciat? Eu nu vreau decât, aveam atunci vreo 22-23 de ani, nu vreau decât să fiu liber, altceva nu. Iată că și în episodul expulzării mele s-a reeditat și în confiscarea acelor strigăte de ajutor, românii pot fi răi cu români și bineînțeles și din ceea ce a urmat aici, în spate, acea cumplită mineriadă 13-15 iunie, care a fost împreună și cu cea care a urmat din septembrie 91, a fost, în opinia mea, ultima barbarie a unui secol odios. Din păcate s-a întâmplat în țara mea, România. În cel mai spurcat secol al istoriei omenirii, secolul 20, cu două războaie mondiale, cu instaurarea unor sisteme aberante, precum cel nazi și comunist, iată că s-a petrecut ceva murdar, foarte murdar, tocmai la noi în țară. Păcat, păcat. L-am fi meritat noi ca prestigiu de care mai dispuneam și pe care aproape complet îl recâștigasem în decembrie 1989, când toată planeta i-a iubit pe români. Și desigur că, aflându-mă în afara României, percepută fiind toată acea grozăvenie pe care o numim astăzi mineriadă, să știți că nu ceea ce au comis minerii a îngrozit observatorii, ci miile, zecile de mii de români de pe margine care îi aplaudau. Și sunt imagini de atunci. Asta a înfricoșat la culme întreg continentul european. Primeam tot timpul întrebarea, bun, orice despot neluminat, luminat, își face o trupă de asalt, combracă militar, combracă mineri, caută să-și impună puterea. Dar ce fel de popor sunteți voi care puteți aplauda așa ceva? Asta trebuie să ne fie întrebarea de acum înainte, mult timp. Cum de niște români au putut, și nu puțin, nu unul, doi, mii, zeci de mii, sunt imagini de aici, de pe Bulevardul Maghieru, cum de au putut aplauda
brutalitatea unor români împotriva altor români. Asta este. Și se pare că încă nu ne-am vindecat. Suntem încă un popor bolnav, oricând gata să recurgă din nou la asemenea orori. Pentru, de multe ori, pentru interese meschine. Am văzut de curând, într-un hipermarket. Doar pentru că cineva a anunțat că vinde niște scobitori la jumate de preț, români i-au călcat în picioare pe alți români. Și asta e o mineriadă, la de după 20 de ani. Nu, evenimentele de atunci au confirmat o latură îngrozitoare a neamului nostru. Și asta vine și din educație. Gândiți-vă că zeci de ani eroii naționali ai României au fost niște hoți, niște borfași. Cine? Haiducii. Haiducii nu sunt niște oameni ai legii, nu sunt niște oameni ai dreptății. Nu sunt niște, nu, erau niște bețivi ordinari, fără niciun fel de căpătâi, care sub slogan, exact ca cum au făcut comuniști, care sub sloganul readucerii bogatului la nivelul săracului, în loc să depună eforturi să-l aducă pe sărac la nivelul bogatului, nu? Deci sub acel pretext comiteau infracțiuni clare, nu? De hoție, de tâlhărie, redate în zeci și zeci de filme în România ca fapte eroice, ca fapte ce trebuie adulate. Avem un actor formidabil, Florin Piersic. L-am văzut în niște piese extraordinare de teatru. E bine, de-a dreptul, dragostea de care se bucură în poporul român este doar pentru acele roluri din filmele cu haiduci. Asta spune multe. Și asta pe mine unul mă întristează. Sigur că din poziția mea de jurnalist, de realizator unei emisiuni de televiziune, încerc să semnalez aceste tare, și iată și prin intermediul dumneavoastră o fac, pentru că trăim deja într-o lume complexă, acum denumită globalizată. Va fi foarte greu, dacă nu chiar imposibil, să ne afirmăm, de ce nu să ne impunem cu toate aceste tare pe care noi, ca români, ca neam, ca națiune, ca o comunitate teritorială, eu evit chestia asta cu stat național. Ne va fi foarte greu să ne impunem aducând cu noi balastul ăsta manifestat, din păcate, în mult prea multe episoade crunte din istoria recentă a românilor. Începând de la instaurarea, cum s-a instaurat regimul comunist, începând de la odioasele crime de ordinul zecilor de mii în așa numitul proces progresiv de colectivizare, începând de la ceea ce s-a întâmplat în pușcăriile comuniste, având între timp relatări, sute mii de relatări a cruzimii, pușcăria de la Pitești fiind exponentul acestei cruzimi groaznice a unor români asupra altor români. Și bineînțeles, sperăm, terminându-se cu mineriadele și cu nefericitul episod a îmbulzelii dintr-un hipermarket. Cine credeți că este cumva responsabil de evenimentul? E foarte greu să atribui o responsabilitate individuală. Faptul că doar Miron Cosma a fost condamnat,
Pentru mine unul nu a însemnat un act de justiție. Răspunzători, iată, exact din ce am spus până acum, sunt toți românii. Sunt toți românii care au acceptat o clică să le confiște ce au avut ei mai frumos în toată istoria României, decembrie 89. Niciodată românii n-au devenit ca atunci niște îngeri vii. Niciodată românii n-au avut acea superbă deschidere spre orizonturi, spre cer, cu niște năzuințe excepționale, niciodată. E bine, acel mirific decembrie 89 a fost confiscat și românii au stat cu mâinile în sân. Ba mai mult, majoritatea lor, după foarte puțin timp, au votat cu 85% pe unul dintre răspunzătorii mineriadelor, alături de mulți alții securiștii care tocmai fuseseră cât de cât clătinați, activiștii de partid care se vedeau deodată devalizați de rodul muncilor, nu? Toți ăștia au contribuit la instigarea, la aducerea și la dirijarea minerilor în București. Așa că procese ale mineriadelor, atâta vreme cât sunt făcute individual, vor continua să fie niște procese nedrepte și ele. Eu nu-l consider pe Miron Cosma vinovatul principal al mineriadelor. El era și el un exaltat al timpului pe care atunci îl trăia, venea în siajul unei revolte naționale de stradă, pe care el a crezut că dacă o va continua și îi va sprijini pe noi puternici, va reuși pentru el și ai lui condiții mai bune sau chiar favorizante, cum s-a și întâmplat într-o oarecare măsură. Din păcate, pentru ceilalți care au populat 55 de zile piața Universității, a fost un dezastru. Aici au fost zeci de mii de oameni cărora în câteva ore le-au fost pulberate viețile. Pentru că în vreme ce în decembrie 89 deja fiecare își deschisese canalul viitorului, în 13-15 iunie i s-a prăbușit totul, mulți au plecat în pribegie și nu duc cine știe ce fericit în lume, mulți s-au închis în ei și îi găsești autoizolați prin mansarde și subsoluri, văzând ca inutilă implicarea lor pe mai departe în mersul societății. Și iată așa s-a declanșat atunci teribila degradare a vieții românești, dacă nu din punct de vedere material, poate unii ar avea o replică la ce am spus eu până acum, dar din punct de vedere moral, România a ajuns la pământ. Nimeni nu mai are și nu mai respectă absolut niciun fel de criteriu de conviețuire. În România lipsește complet acea firească coeziune a unor oameni de aceeași limbă, de aceeași istorie, poate și cu același viitor. Nimeni. Românii au devenit individualiști în sensul deja malefic al comportamentului. Este groaznic să vezi câți români trec impasibil pe lângă un om căzut pe stradă. Este groaznic să vezi câți români află dintr-un strigă de ajutor că arde o casă și ei se duc să aprindă, să vadă dacă se transmite la televizor, în loc să fugă cu o găleată, să ajute. Da, toate astea
au primit un puternic imbold atunci la mineriada din 13-15. Păcat. Am fi avut imensa șansă de a fructifica fantastica iubire cu care în decembrie 89 ne-a îmbrățișat o întreagă planetă. Mi-aduc aminte, devenise extraordinar de important prin străinătate faptul că vorbești românește. Mă consultam cu un conațional în Germania cu ce să-i mai ajutăm pe cei de acasă și de la niște ferestre, niște germani, unul, au recunoscut că limba pe care noi doi o vorbeam este limba română și au coborât, oameni simpli, și au coborât să ne întrebe ce mai au nevoie frații voștri de acasă. Și așa s-au strâns munți de ajutoare. Desigur, apare o întrebare, oare unde au dispărut toți munții aia? Păi tot sub șenilele minerești, sigur că da. Tot pe acolo. Asta e, păcat. Mulțumim.